Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bună seara! În calitate de părinte, de tutor al fiului meu, Octavian, vreau să vă mulțumesc pentru dumneavoastră într-un număr atât de mare că ați venit să-l ajutați. Să mulțumesc, în primul rând, clubului Rotary Kronstadt pentru susținere și la toți sponsorii care sunt. Octavian este un copil care trebuie să fie remarcat. El de mic a început studiul la vioară, i-a plăcut foarte mult să studieze. A mers foarte mult, a lăsat joaca deoparte, care alți copii știu ce sunt ale jucării și el a lăsat de când era mic. A mers mai departe la Dinul Ipatii, la Tudor Ciortea. La 12 ani a cerut să meargă la București. A stat 3 ani acolo, prin cămin, a studiat, s-a remarcat prin foarte multe premii, olimpiadă, premiul întâi, peste tot. A cerut să meargă la un masterclass și a fost remarcat de niște profesori foarte buni. După cum știți și dumneavoastră, a mers la un concurs de admitere la Londra, Parcel School. A avut admiterea, a ieșit foarte bine. Așteptăm răspunsul săptămâna viitoare. Și a fost remarcat de un mare violonist al român, Remus Azoiței, maestru și profesor de șeful de catedră de la Parcel, Charles Stuart, mă scuzați, și a fost invitat să dea această probă la Londra. Bineînțeles că am fost, a susținut-o, ne așteptăm la tot ce e bine și vreau să-l invit în scenă în seara asta pe Octavian să susțină o mică parte din ceea ce a cântat la Londra, împreună cu pianista Sena Ducariu și să-i urăm mult succes. Mulțumesc!